Uite-o pe doamna! Unde? Hai. Uite-o acolo! De unde știi? Era o curte mare, un fel de parcare mare, nu știu, goală. Parcare pentru elefanți. Și am văzut, practic, intrarea în tribul Karin. Ultima! Bravo! Bravo, Cici! Bate, bate trompa! Bravo, ui, ui, ui. Nu mai ho, ho, ho. Ho, ho, ho. De doamnele astea long neck, ca așa am auzit, într-adevăr. Eu am auzit, nu știu nimic despre ele. O străveche legendă vorbește despre niște oameni purtați de fluviile de nisip, tribul care, originari se pare din deșertul Gobi, au locuit multă vreme pe teritoriul Birmaniei, actualul Myanmar. Prigoniți de birmanezi, au găsit refugiul în nordul Thailandei alături de alte triburi de munte. Un semn distinctiv sunt inelele purtate de femei la gât, în semn de frumusețe și grație. Așezate pe prispele colibelor, par niște zeițe din alte vremuri, înălțându-și privirea dincolo de timp. Pe drumul zeilor, la Asia Express. Ia așa! Oh. Bă, hai să te pun. Can I kiss her? Yes. Thank you so much. Thank you. Dă trompița încoace. Dă trompița încoace. Dă trompița. Nu cor. Adici. Gata, lasă. Și am scos poza doamnei din plic și când am intrat am văzut că în fața fiecărei căsuțe era câte o doamnă frumos îmbrăcat, tradițional. Stai, trebuie să o găsim pe doamnă. Nu sunt mai multe. Hello? Lasă bagajele aici. Uite-o, am găsit-o. Gata, am văzut-o. Hai. Hello. Hello. This is you? You? Yes. Yes! Doamna s-a dus în spate și a scos rucsacele noastre. Yeah! Când am văzut rucsacurile și am văzut numele meu scris în rucsac, am zis: Doamne, toate gândurile mele pe care le-am transmis către univers s-au transformat în fapte. Și mi se făcuse pielea de găină pe ureche aici, în vârful urechii. Pregătiți-vă rucsacurile și fiți gata pentru Asia Express. Astăzi veți avea de-a face cu toate cele 5 triburi din nordul Thailandei și credeți-mă, aveți ce învăța de la ei. Ei s-au integrat în cultura thailandeză și asta va trebui să faceți și voi în următoarele săptămâni. Așa că verificați-vă talentul de autostopiști către Union of Hill Tribe Villages, okay, care se află în nordul orașului Chiang Rai. Vă pup, Tsuka! Abia acum am dau seama. În fața noastră este o raritate mondială. Cu un long neck-ul ăsta care este vestit, mi-e ciudă că nu am apucat să le admir, băi, în carne și oase și erau acolo, a fost în fața noastră. Dar n-ai timp, trebuia, erai presat și trebuia să duci bagajul ăla și să mergi la primul autostop. Maica mia, cât a rucsăcelul! Uite, Andreele! Nu de azi! Nu de azi! Andreea are un pic panică să nu ne pună să urcăm pe el. Nu știu de ce mi-este frică de elefanți. Poate pentru că sunt imenși. Sunt imprevizibili, la fel, mi-e ușor frică și de cai. Și caii sunt niște ființe foarte imprevizibile. Nu poți să le controlezi. Eu am mania asta a controlului, după cum ați observat în puținul timp împreună. Nu, no, dar nu ne seama, Andreea, stai calmă, nu. Și pare că aici nu, n-am nicio... Hei! Party! Hai, Gigi, hai! Hai! This is the village, here? Și am ieșit cu elefantul la strada principală. La asfalt. La asfalt, frate, la drumul județean tailandez. Apar cu dita mai elefantul, nu știu, mai blochezi toate circulația. Dar tu ai văzut că toți se fereau și cu scutere, adică stăteau deoparte. Dar tu nu te-ai ferit? Da, mă, iubit, mă! Te-am lăsat pe tine, Andreea, că n-ai mai făcut asta niciodată. Îți mulțumesc! Și mi se pare mult mai mare apropierea. Îmi vine să plâng. Hai. Deci l-am luat pe cel mai mâncăcios. Pă, nene, ăla ar fi vrut să mănânce non-stop. Ne mai trebuiau 3-4 coșuri. Deci tu ce trebuia să faci? Să-l ademenești și el să meargă după tine. Dacă vezi că stânga-dreapta avea cam ce să-și ia de mâncare, aia e momentul ăla chiar trebuia să-i dai. Că dacă nu-i dădeai, el să oprea să ia niște frunze, să mai vadă ce-i pe jos. Ia uite, Beti, ce fac, ia uite. Da, așa. Bă, mi s-au terminat fructele în 200 de metri și eu mai aveam de mers kilometri cu elefantul după mine. Haide, go!
Și nu mai vrea să înainteze, că mânca tot felul de frunze, de copaci. Nu știam cum să-l fac, că nu mai aveam fructe. De unde să iei? Hai, Melu, hai! Uite aici, Dacă vreau să mă opresc, ce pui mei fac? Că nu mai pot să merg. Hai să ne urcăm dealul și ne oprim acolo. Păi nu mai pot. Stai acolo, hele! Nu-l mai striga, lasă-l un pic să fac o pauză, că nu mai pot. Băi, cât de frumos! Absolut incredibil! Doamne, cât de frumos să vezi elefanți pe un drum ca ăsta. Adică degeaba îi vezi la zoo, că n-au efectul pe care îl au în sălbăticie. Dacă nici asta nu e experiență tradițională, ce mai vrei, mă? Ne-am dat seama că mai e un singur elefant acolo pe loc. Atunci a fost momentul în care am realizat că suntem ultimii oameni. Am zis, mane, cei mai proști în curtea școlii, dar până în clasa 8-a, important e să nu rămânem repetenți. Melon! Amelon! Melon! Amelon! Am pus bagajele pe elefant și am pornit la drum. Mane ținea coșul cu fructe. Eu mă căram tot pe mine. Nu mai aveam bagaje, dar mă aveam pe mine. Hai, Pufi! Hai, băiatul nostru frumos! Ăsta este! Hai că mor dacă nu ajungem mai repede. Mor acum! Mor! Hai că mai avem un pic, scăpăm de greutate și după aia ne mișcăm. Wow! O să fim... Sacul e super tare, o să fim super bine! Păi, înăuntru, hai! Ai văzut-o? Am identificat-o destul de repede și ne-a arătat unde sunt rucsacii. Thank you! Bună! Aoleu, ce greu e! Mamă, deci rucsacii erau cât elefantul. Și atunci a fost un șoc, pentru că rucsacul gol este foarte greu, deja. Nu mai pot, trebuie să mă așez un pic, nu mai pot, mor acum dacă nu stau un pic. Cred că trebuie să vedem ce scrie pe plic. Help us with something. We need to go to... Chiang Rai. Hill Tribe Villages. Union of Hill Tribe Villages. Yeah. This, where is? In that way? Primul autostop din viața noastră. Primul nostru autostop din Asia Express. Problema în Thailanda că se circulă pe partea așa-laltă. Deci, efectiv, am fost bulversați că nu știam pe ce parte trebuie să facem autostopul. Mergeți în direcția greșită. Hai să întoarcem, că poate aveți treabă în partea așa. Hai să uităm pe alea. Deci... Spre ce? Uite o mașină acolo, oprită. Da. Hai la ea, hai la ea. O doamnă, copil. Hello. Hello. Miss. Hello, miss. Miss. Hello, miss. We need to go to Chiang Rai. Please. Bujang. Și a zis să stăm un pic, că se duce să vorbească cu soțul. Cu soțul. Ok, we wait. Asta e râul. Și ai chemat pe drum? Asta e numele pe râului. Asta că aici suntem pe Anglia. Am ieșit de pe drumul din sate. O dat Dumnezeu și am ajuns în drum cu asfalt. Stânga ne-am uitat nimeni, dreapta nimeni. Ne-am dat seama că suntem în spate, dar departe. Ajungem în sfârșit cu băr, ca bătrâni așa. Aveam și niște cadouri acolo, ceea ce ar fi trebuit să ne bucure foarte tare, doar că la mine bucuria nu s-a mai manifestat, pentru că simțeam că leșin, drept pentru care mai mult Mihai mi-a aruncat ceva în rucsac. Hai că mergem, Ana.